Eu cred că în orice, și la noi, cred eu, e părerea mea proprie la oameni, cu cât intervenim și cu cât analizăm mai mult lucrurile și știm mai multe lucruri, complicăm totul, știi? Complicăm totul, că nu lăsăm lucrurile naturale să întâmple. Dar trebuie să perseverezi, trebuie să insiști, trebuie te dai afară pe ușă, intri pe geam. Adică să nu te dai bătut. Lumea nu cunoaște faptul că mierea zaharisită e cea care e pură, așa cum e normal să fie, și preferă cea fluidă. Am primit un telefon pentru o comandă de miere din partea unui consumator fidel și clar vrea miere polifloră, deoarece are toate proprietățile, mierea polifloră fiind obținută din multitudinea asta de flori din zona noastră. Mai vrea o miere de salcâm cu muguri de brad și cimbrișor. Sunt cele două plante medicinale care ne ajută foarte mult pe partea de răcel, gripă, laringită și așa mai departe, imunitatea în special. Își dorește și un borcanel din mierea cu alune. Alunele sunt din gospodăria proprie. Combinația asta e foarte sănătoasă și totodată energizantă. Și unul cu nucă, tot din gospodăria noastră. Știm că nuca are proprietăți foarte importante pentru creierul nostru, dezvoltă memoria, așa că iată și produsul miere de salcâm cu nucă în preferințele clientului. Toată lumea spune că Transilvania are gust, da? Voi ați branduit o poveste legată de gusturile Transilvaniei, Tavi. Păi am încercat să folosim doar produse din zona noastră, din zona Bihorului, foarte mult din flora spontană ce ține de hribi, ghebe, gălbiori, să le combinăm cumva să iasă un gust, să facem și paste originale din zona noastră, care e branduit. Un gust local. Un gust local. Când urcam eu, era așa un val care plecau, se uitau, tu ce faci, încotro e? Păi eu merg... Dar nu seamănă nebunie ceea ce faceți voi, Da, și și anume... da, trebuie să ai o leacă de nebunie. Păi cum altfel... voi v-ați apucat să cumpărați case, să renovați case într-un sat am văzut frumos. pe moarte? Da, am văzut frumos. Și noi credem că așa și le arătăm oamenilor de aici, mă, nu plecați că e frumos aici. Sunt un țăran din zona Beiușului, satul Lelești. Da, eu mă mândresc că sunt țăran și că cu această titulatură, să zic, care ar trebui să fie, din punctul meu de vedere, o mândrie pentru toată lumea care ar fi țăran. Cent, e un om care înțelege că mâncarea înseamnă hrană, adică mâncare care ți-o produci tu și sau, în cel mai rău caz, mai faci o colaborare cu producători locali din care faci trocuri și mănânci doar din hrană locală.